Județul Brașov, situat în inima României, este fascinant prin diversitatea peisajelor. O îmbinare de văi, depresiuni și dealuri, între țesute armonios de sate pitorești. De jur împrejur, numai puțin de 7 masive montane străjuiesc acest ținut. Pentru a ne putea bucura de toate aceste frumuseți, peste 40% din suprafața județului a fost constituită în peste 30 de arii protejate, ce contribuie la conservarea celor mai frumoase și mai fragile zone naturale. Brașovul se remarcă și prin superlativele sale, una dintre cele mai impresionante păduri virgine și cel mai înalt brad din Europa, cel mai bătrân stejar, a doua rezervație ca mărime din țară, ce adăpostește pajiști aproape dispărute din restul continentului, cel mai înalt lanț montan din România și o floare unică în lume. Mai putem adăuga aici o mini-deltă în mijlocul Carpaților, dar și singurul munte rezervație naturală din țară, aflat în inima unui oraș. În Brașov, vei păși într-un oraș înconjurat de natură, cu oameni ce respectă această bogăție pe care o au. Aici, indiferent de activitatea aleasă, timpul liber înseamnă de cele mai multe ori timp petrecut în natură. Nu trebuie să mergi prea departe pentru a te bucura de un traseu, pentru că ai la dispoziție un munte chiar în mijlocul orașului. Muntele Tâmpa. Insula Verde din inima Brașovului este o insulă a diversității naturale. Există aici peste 900 de specii de fluturi și peste 100 de specii de păsări, aproape o treime din numărul existent în țara noastră. Cu toate astea, Muntele Tâmpa oferă doar o mostră din bogăția naturală a masivelor montane învecinate. Culmile Postăvarului ne poartă cu privirea peste păduri impresionante, până departe către alți munți ce mărginesc țara Bârsei. Bucegiul este cu siguranță unul dintre cei mai cunoscuți munți de la noi. Partea brașoveană este probabil cea mai sălbatică, un platou alpin imens susținut de abrupturi amețitoare. Văile glaciare impunătoare, crestele ascuțite, relieful fragmentat și vârful piramidal al Bușoiului formează un par natural ce îndeamnă la drumeție. Acest munte este leagănul turismului montan românesc. Trasee deosebite găsim în toți munții județului, însă parcă Ciucașul vine cu un farmec aparte, datorită formațiunilor specifice sculptate în conglomerate. Aceste stâncării sunt înconjurate de paji subalpine cu ienupăr și jneapă. La final de iunie apar insule vii de culoare. Este sezonul bujorului de munte. Pierduți printre stâncării, apar drumeții, pentru că aici, pe potecile Ciucașului, chiar te poți bucura cu adevărat de natură. Muntele pentru mine înseamnă viață, a însemnat cel mai mare hobby, s-a transformat într-o pasiune, iar acum este profesie. Am început să merg pe munte de mic copil,
inspirat de mama și am ajuns să fac asta în fiecare zi. Mereu am căutat să arăt celor din jur frumusețile naturii și așa am ajuns să fac ceea ce fac acum. Mă bucur că pot merge pe munte împreună cu alte persoane care, la rândul lor, descoperă frumusețea naturii din jurul Brașovului. Dacă bucegiul sau ciucașul nu îți vor oferi suficientă adrenalină, atunci te așteptăm în Piatra Craiului, unul dintre cei mai iubiți munți ai României. O creastă calcaroasă, îngustă și singuratică, cu o lungime de 25 de kilometri și înălțimi de peste 2000 de metri, se așează de-a curmezișul lanțului carpatic, conștientă parcă de unicitatea ei. Văi de abrupt, grohotișuri, arcade și goluri alpine întregesc acest spectacol vizual. Pe lângă creasta unică, motivul pentru care masivul a fost declarat parc național, singurul din județ de altfel, este extraordinara bogăție a formelor de viață. Craiul găzduiește aproape 30% din plantele regăsite în țara noastră, dintre care 181 sunt ocrotite. Unele dintre cele mai importante, printre care floarea de colț, macul galben, sângele voinicului și încă alte 40 de specii de orhidee, se pot găsi în pajiștile alpine sau pe grohotișuri. Simbolul acestui munte rămâne însă garofița Pietrei Craiului, acesta fiind singurul loc din lume în care o putem întâlni. Dintre cele aproximativ 100 de specii de mamifere din fauna întregii țări, peste 40% trăiesc în Piatra Craiului. Caprele negre sunt cu siguranță în elementul lor aici și sunt ușor de văzut. Datorită eforturilor de protecție a zonei, acestea se simt în siguranță și se lasă admirate de temerarii ce îndrăznesc să le calce habitatul. Dacă setea de adrenalină nu s-a potolit de la plimbarea pe creasta Craiului, atunci mai există o activitate pentru care acești munți parcă au fost special creați: alpinismul. Prăpăstile Zărneștiului au o lungime de aproximativ 3,5 km, iar pereții abrupți ce străjuiesc valea au peste 200 de metri, fiind numai buni pentru cei ce iubesc acest sport. Piatra Craiului este muntele meu preferat, este deosebit de frumos, vin aici de când eram mică și revin cu foarte mult drag de fiecare dată. Mă cațăr pentru că este activitatea care mă apropie cel mai mult de natură, mă ajută să mă descoper pe mine și îmi pune zâmbetul pe buze de fiecare dată. La poalele munților, în apropierea satului Șinca Nouă, se află o pădure deosebită, în care nu s-a exploatat niciodată. O pădure virgină. Frumusețea și unicitatea acestui loc a dus la desemnarea lui ca parte a Patrimoniului Mondial UNESCO, alături de alte astfel de păduri din țară. Acest fapt atestă una dintre cele mai importante valori naturale din lume. Poți vedea aici arbori de toate vârstele, de la vlăstari tineri la fagi seculari. Tot aici, pierdut parcă printre foioasele din jur, se află cel mai înalt brad din Europa, peste 62 de metri. Mai sus de satul Merchiașa, trăiește un adevărat bătrân al Carpaților. Acest stejar este cel mai bătrân din țară și are o vârstă estimată la peste 900 de ani.
Coroana lui este aproape perfectă și greu ai spune că este aici de aproape un mileniu. Puțin mai la șes, la Dumbrava Vadului, întâlnim și alți stejari impresionanți. Pădurea de aici ascunde însă o surpriză plăcută dacă o vizitați la final de primăvară. Favorizate de terenul mlăștinos și de umbra rară a pădurii de foioase, sute de mii de narcise formează un covor impresionant. Podișul Hârtibaciului este a doua cea mai mare arie protejată din România după delta Dunării. În luna iunie, aerul se încarcă de mireasma florilor de pe aceste pajiști minunate, tivite cu pâlcuri de pădure. Chiar dacă pentru noi pare un peisaj obișnuit, aici, pe doar 1 metru pătrat de sol, poți găsi peste 170 de specii de plante, o bogăție floristică dispărută de mult din alte zone ale Europei. Poți descoperi aceste coline ale Transilvaniei la pas sau, poate și mai bine, pe bicicletă. Aceste peisaje în care omul și-a adus contribuția au ajuns în zilele noastre să aibă o bogăție extraordinară în flori, pentru că agricultura aceasta cu impact scăzut asupra mediului, de fapt a venit să îmbogățească resursele naturale existente. Găsim aici pe pajiști cea mai mare diversitate de flori din Europa, probabil ultimele fânețe de acest fel. O particularitate a zonei reprezintă și rețeaua de trasee de bicicletă care leagă satele de peisajele acestea minunate, satele cu biserici fortificate, cu un peisaj istoric, de un peisaj natural absolut extraordinar. La marginea Hârtibaciului, apele Oltului curg domoale, formând meandre ce găzduiesc habitate ideale pentru viețuitoarele iubitoare de apă. Păsările de talie mică se hrănesc pe câmpurile pline de insecte din jur, alături de berzele ce au cuiburile în satele din apropiere. Prigorile sunt cu siguranță unele dintre cele mai frumoase și colorate păsări de la noi și cuibăresc în malurile nisipoase ale râului. Migrația transformă Oltul într-un important culoar ecologic, iar iubitorii de păsări se pot bucura pe deplin de întâlniri inedite. Birdwatching-ul este o activitate ce oferă satisfacții chiar și fără a face eforturi deosebite. O arie naturală de lângă casă poate oferi aceleași emoții ca și o expediție în locuri greu accesibile. De 7 ani urmăresc păsările de pe Olt într-o zonă puternic antropizată. Cu toate că zona nu cuprinde mai mult de 5 km de curs de apă, am reușit să găsesc peste 85 de specii de păsări. Surprinzător este că după atâta timp mai am satisfacția să descoper câte o specie nouă pentru acest loc. Nu numai Oltul atrage păsările. Lacurile de la Dumbrăvița și Rodbav formează o adevărată delta a Carpaților și atrag aici, în perioadele de migrație, peste 20.000 de păsări, formând singura zonă umedă de importanță internațională din Transilvania. Egrete mari și mici, stârși cenușii sau de noapte, cormorani mici și alte păsări de apă cuibăresc aici în colonii mixte. Rațe de toate felurile,
corcodei, pescăruși, lăcari, ba chiar și acvile țipătoare. Sunt și ele prezente în acest impresionant sanctuar. Poate cel mai spectaculos vizitator este barza neagră, care folosește aceste bălți în perioadele de migrație pentru hrănire. Este greu de imaginat ca un astfel de loc să fie prezent chiar la baza munților, însă dincolo de lacuri se pot zări crestele Bucegiului sau Măgura Codlei. Munții Perșani sunt blânzi și domoli, dar asta nu îi face cu nimic mai puțin spectaculoși. Se întinde la Măgura Codlei, cel mai înalt vârf, până hăt departe, dincolo de granițele județului. Chiar dacă, la prima vedere, nu par a fi cu nimic special, nu vă lăsați orbiți de aparențe, pentru că acești munți sunt o carte deschisă pentru geologia locului. Erupțiile vulcanice care au format complexul geologic de la Racoș datează de peste 1,3 milioane de ani și au fost printre ultimele din Carpați. Bazaltul s-a exploatat aici de peste 100 de ani, iar acest lucru a dus la dezvăluirea istoriei geologice a locului. Un vechi vulcan oferă un peisaj selenar, colorat de scorii bazaltice, care pe alocuri conțin și intercalații de bombe vulcanice. Coloanele de bazalt stau și ele mărturie pentru trecutul vulcanic al zonei, fiind rezultate din procesul de cristalizare a lavei vulcanice. Nu numai lumea de la suprafață este deosebită în acest loc, ci și cea din subteran. La poalele Perșanilor întâlnim peștera Comăna, cu siguranță cea mai spectaculoasă peșteră a județului. Galeriile de aici sunt dispuse pe 3 nivele și însumează aproximativ 2,5 km. Tavane întregi pline de stilolite, planuri suspendate, susținute de coloane și helictite ce sfidează legile gravitației, sunt atracțiile principale ale acestei lumi. Accesul în peșteră nu este deloc ușor și se face numai cu echipament corespunzător și un ghidaj de specialitate. Peștele reprezintă pentru mine o lume paralelă cu cea în care trăim. Este o lume care așteaptă în întuneric să fie descoperită, iar atunci când pătrunzi în ea și luminezi fiecare colț de stâncă, pur și simplu te pierzi. Peșterele îți oferă posibilitatea de a deveni explorator, chiar și aproape de casă. Aici găsești minuni ale naturii la care foarte puțini au acces. La limita de sud a județului se înalță o formidabilă barieră. Munții Făgăraș. Supranumiți Alpii Transilvaniei, aceștia constituie cel mai masiv și mai înalt tronson al Carpaților românești. Cu 8 vârfuri peste 2500 de metri, creasta Făgărașului este cu siguranță acoperișul României. Deasupra a tot și a toate, vârful moldoveanu domină peisajul din jur cu cei 2544 de metri ai săi. Ghețarii au sculptat cândva tot acest peisaj, mărturie fiind imensele cercuri glaciare și lacurile formate pe fundul acestora. Pajiștile alpine sunt aici de o frumusețe aparte,
iar printre multitudinea de flori se remarcă bulbucii de munte. Puțin mai la bază, locul lor este luat de căldărușă, rușuliță sau crin de pădure. În lumea florilor de munte este o armonie perfectă. Ca și fotograf de natură, sunt mereu în căutarea locului perfect, chiar dacă de cele mai multe ori asta înseamnă ore întregi de umblat cu rucsacul în spate. Uneori însă nu vezi numai partea frumoasă a lucrurilor, ci și problemele pe care omul le aduce pe unde trece. Fotografia, din punctul meu de vedere, are și menirea să ajute la o mai bună conservare a locurilor naturale. Luați cu voi numai imagini și lăsați în urmă numai urma pașilor voștri, așa cum spune o vorbă a oamenilor de munte. Natura nu ne aparține, noi aparținem ei. Râurile formate sus, în căldările glaciare ale făgărașului, coboară zbuciumate peste praguri de piatră și cascade în drumul lor către pădure. Aici întâlnesc arborii seculari de la Șinca și întrețin bogăția floristică de la Dumbrava Vadului. Mai apoi, unele ape se aventurează în peștera Comăna și formează o lume inedită, în timp ce altele, mai leneșe, se unesc și meandrează liniștit alături de Olt. Acesta păzește cu strictețe granița colinelor Transilvaniei și a pajiștilor de aici și oferă un culoar vital pentru păsările care migrează de-a lungul lui către Dumbrăvița sau Rodbav. Bucegiul se oglindește și el în aceste ape, cu al lui platou spectaculos. De aici mai departe, putem privi către Postăvaru, către Ciucaș și ale lui stâncării spectaculoase, sau către minunata creastă a Pietrei Craiului, ce te poartă în lumea florilor alpine și a caprelor negre. Străjer al acestui ținut este stejarul de la Merchiașa. Este aici de aproape un mileniu. Este aici să ne reamintească faptul că toate aceste bogății naturale merită păstrate. Deși scopul principal al acestor arii protejate este conservarea patrimoniului natural și cultural, ele reprezintă mult mai mult. Ne ajută să avem un aer mai curat, ne oferă resurse numeroase dacă le exploatăm responsabil, ne oferă refugiu, relaxare și armonie interioară. Suntem cu toții parte din acest mediu natural. Suntem cu toții parte din natura Brașovului.